Salutare toată lumea și bine v-am regăsit într-un infovideo. Yep. Vreau să vă anunț că seria Skyblock s-a terminat deoarece s-a dat restart la server, ni s-a ruinat tot. Cred că mai continuam cu vreo 10 episoade. Deci eu n-am postat foarte multe episoade, să fiu sincer, din această serie. Mai mult o postat de Cozo. Adică pe scurt, GG. Să ziceți GG, da. Deci eu am postat vreo 7 episoade. Eu nici alea n-am apucat să le postez pentru că s-au și dat de fapt restart, nu delete. Și m-am gândit să încep două serii. Una să fie Minecraft single player și cealaltă da, o să fie ori de TF2, ori de LOL. Sau și o să mai fac și un videoclipul random. Deci să știți, seria de Skyblock s-a dus, din păcate. Dar mai rămâne. Da, ambulanța, poate n-auziți voi, dar face un zgomot atât de minunat, atât de mirobolant, încât îmi vine să mă sinucid cu o linguriță, da. Deci cam atât a fost episodul. Nu uitați să dați un like. De fapt, de ce vă pun? Nu înțeleg societatea. De ce v-aș pune să dați like la o chestie de asta? Nu dați. Please, nu dați. Pa.